Bună ziua și bine v-am regăsit, stimați iubitori de mare și de vapoare, la o nouă ediție a podcastului, găzduit de studioul de televiziune și multimedia al Universității Maritime din Constanța. De această dată avem plăcerea de a-l avea alături de noi pe domnul Andy Breghidău, comandant de cursă lungă și instructor DP al simulatorului din cadrul Universității Maritime din Constanța. Bine ați venit! Bine v-am găsit, mulțumesc de invitație! Suntem onorați să vă avem alături și să discutăm împreună pe tema unui subiect foarte interesant. Dynamic Positioning, sau DP, cum este mai prescurtat adeseori. Ce puteți să-mi spuneți despre DP? Ce înseamnă DP? Da, Dynamic Positioning ca și sistem este de fapt un computer, un software care rulează la bordul navei și coordonează mișcările navei pentru diferite operațiuni care se desfășoară în cadrul offshore pe mare. Este un sistem care este compus din mai multe elemente care interacționează și lucrează împreună pentru a aduce nava în jurul sau în cadrul câmpului petrolier și a opera în diferite operațiuni, să le numim offshore. Este un sistem relativ nou, sunt 20 de ani de când navele operează în acest sistem, însă, fiind un sistem pur electronic de control al navei, el a evoluat în timp foarte mult. După cum toată industria și toată lumea la nivel global a evoluat în ultimii ani exponențial, și acest sistem DP a ajuns într-un moment, și probabil că evoluția va fi în continuare, în care oferă o garanție a securității operațiunilor, pentru că până la urmă despre asta vorbim, siguranța operării și evitarea incidentelor și accidentelor pe mare. Certificarea DP este obligatorie la bordul navelor care dețin un astfel de echipament? Da, pentru a opera o navă de DP care operează sau care are la bord acest sistem, ofițerii de punte, cât și cei de la mașină sau ofițerii electricieni, trebuie să treacă printr-o serie de cursuri de pregătire. Ofițerii de punte, cei care sunt implicați direct în operarea navei, trebuie să dețină această licență DP pentru a garanta că sistemul este operat în siguranță și ei sunt întru totul familiarizați cu acest sistem la bord. Din ceea ce înțeleg, există mai multe trepte de certificare în funcție de nivelul fiecărui operator. Puteți detalia? Da, la bordul navelor DP există trei tipuri, să le numesc așa, 3 tipuri de nave DP, conform clasificării internaționale din cadrul organismului de certificare la nivel global, IMCA, International Marine Contractors Association, care este un organism de certificare, auditare și inspecție în domeniul offshore. Acest organism funcționează sub egida IMO, International Maritime Organization, care este organismul de control și siguranță la nivelul global în toate operațiunile maritime. După cum vă spuneam, sub această entitate la nivel global, IMCA, navele sunt categorisite sub 3 grupe distincte: DP, nave clasă DP1, clasă 2 și clasă 3, funcție de nivelul de siguranță și de redundanță pe care îl oferă. Astfel încât o navă DP clasă 3, cea mai evoluată din punct de vedere al siguranței și al operării, asigură un nivel de redundanță 100% atât din punct de vedere al erorilor și a failure-urilor de la bord a elementelor, cât și din punct de vedere al incendiilor și inundării anumitor compartimente ale navei. Clasa 2 este un nivel de redundanță optim, care oferă o operare în condiții de siguranță, chiar dacă avem o pierdere a unui element de bază al DP-ului, iar nivelul basic, clasă 1, nu asigură niciun nivel de redundanță.
Ce etape trebuie să urmeze un doritor de astfel de certificat pentru a ajunge la nivelul maxim de certificare? Fiecare operator DP trebuie să urmeze 5 pași în principiu. Pentru cei care doresc doar să devină familiarizați cu acest sistem, indiferent că sunt ofițeri de punte sau sunt din afara certificării STCW, cea care oferă brevetele, licențele maritime, cei care doresc să se familiarizeze au acces la cursurile de induction, practic primul pas al acestei scheme de certificare. Însă pentru a deveni operator DP, trebuie să ai această licență, acest brevet de ofițer de marină. Pentru a deveni operator DP full cu o licență care să-ți confere acest drept și această calificare de a opera navele DP, există 5 pași. Cursul de DP Induction, cel pe care îl oferim în cadrul UMC, este un curs de 4 zile în care toți operatorii sau cei în curs de acreditare sunt instruiți din punct de vedere teoretic și al operării de bază a sistemului DP. După care există o perioadă de 60 de zile de familiarizare cu sistemul la bordul navelor DP. Ofițerii de cart, ofițerii brevetați trebuie să meargă la bordul unei nave, să petreacă 60 de zile minim de operare în DP. Aceste 60 de zile nu sunt întotdeauna 60 de zile calendaristice, ele putând evolua către mai multe zile, deoarece nava nu este tot timpul în DP. Programul navei. Exact. După pasul 2, care implică cele 60 de zile în DP, ofițerul de DP, trainee, trebuie să se întoarcă în simulator și atunci se va înscrie la un curs de DP Advanced sau Simulator pe care UMC-ul oferă, bineînțeles. Constă în 4 zile de familiarizare și simulare efectivă a operațiunilor în DP la bordul navelor. Este un curs care îi duce pe doritori, pe cei care vin la curs prin diferite etape a operațiilor în DP offshore și îi obișnuiește cu diferite probleme, diferite pierderi de elemente, failure, cum le spunem în termeni DP, și îi obișnuiește cu situațiile de urgență. După acest curs DP Simulator, operatorii DP trainee, încă nu sunt brevetați, vor merge înapoi la bordul navei DP pentru încă 60 de zile, acesta fiind pasul numărul 4. În cadrul acestor 60 de zile se operează nava în DP efectiv, ei devenind mai aproape de licența DP. Finalul schemei de instruire se termină cu un assessment al comandantului sau a unui ofițer DP brevetat care își confirmă că DP trainee-ul, cel care este în curs de certificare, este complet pregătit de a prelua un card DP. Licențierea se termină cu aplicarea pe site-ul celor de la Nautical Institute, care au sediul în Londra, entitatea la nivel global, singura entitate la nivel global care oferă această certificare în domeniul DP, iar aplicația se face pe site-ul dânșilor și documentele se trimit direct către ei, iar pasul final este obținerea acestei licențe de operator DP. După cum vedeți, sunt anumiți pași destul de stricți pe care trebuie să îi urmeze un operator DP și poate dura funcție de timpul pe care îl petrece la bordul navei. Această schemă de training poate dura între 4, 6 până la un an de zile, funcție de etapele pe care le face fiecare. Ce facilități oferă simulatorul Universității Maritime din Constanța, atât de ordin tehnic, cât și de ordin instrucțional, să spunem?
Da, simulatorul DP din cadrul Universității Maritime este un simulator de ultimă generație. Este un simulator produs de compania norvegiană Kongsberg. Această companie este una din cele mai, aș putea spune, cea mai mare de pe piața operatorilor DP. Nivelul de tehnologic și de siguranță pe care îl oferă acest sistem este foarte avansat. Ultima variantă de software care tocmai a fost instalată în cadrul Universității Maritime oferă o garanție că instructajul pe care îl oferim și pe care îl primesc operatorii DP în cadrul Universității Maritime din Constanța este la cel mai înalt nivel și de ultimă generație de actualitate. Software-urile în general și nu numai în domeniul maritim au o durată de viață foarte scurtă, deoarece apar noi și noi versiuni, noi facilități, noi funcții care îmbunătățesc variantele anterioare. De aceea și nivelul de pregătire al operatorilor DP trebuie să fie în concordanță cu ultimele variante de soft care rulează pe piață. Simulatorul pe care noi îl oferim, Kongsberg K-POS, varianta de soft 8.4, este ultima, după cum am menționat, ultima variantă și este doar ce s-a instalat în cadrul Universității Maritime. După obținerea certificării, ce opțiuni ar avea un tânăr ofițer referitor la tipul de nave pe care poate lucra? Da, obținerea certificării DP este o garanție a faptului că operatorul DP este pregătit să preia o operare a unei nave în DP. Aș putea să fac o paralelă cu carnetul de conducere. Este același lucru, pentru a putea conduce o mașină trebuie să aplici, să dai un examen atât teoretic cât și practic pe un anumit tip de autoturism ca să-ți confere acest drept de a conduce. La fel este și în DP. Pentru a opera o navă în DP trebuie să ai o licență, trebuie să dovedești că ai parcurs acești 5 pași. Odată ce această licență este emisă, ofițerul DP nu mai este trainee, este deja un ofițer full licențiat, va avea acces la locuri de muncă mult mai bine plătite în primul rând, cu un nivel de așteptări din punct de vedere al angajatorului mult mai mari, la o tehnologie avansată de operare a navei, atât în sistemul DP cât și în sistemul manual sau cel hibrid, să-i spun așa, manual DP, care combină sistemul automat cu sistemul manual. Iar din punct de vedere al navelor la care are acces, paleta este foarte largă. Vorbim de nave care operează în câmpurile petroliere, pornind de la navele cele mai simple, supply sau anchor handling sau standby, nave care asigură permanența în câmpurile petroliere, și mergând mai departe către navele cele mai avansate din punct de vedere tehnologic, cum ar fi navele de scafandri, navele de operațiuni de construcție subacvatice, de punere de țeavă sau de cablu pe fundul apei, navele de foraj, care sunt unele din cele mai performante la momentul actual și, bineînțeles, fără să omitem și ultimele generații de nave care s-au dezvoltat, navele care operează în câmpurile eoliene. Această tehnologie și acest sistem de producție a energiei verzi s-a dezvoltat foarte mult în ultimii 10 ani și aceste nave sunt foarte, foarte căutate și foarte uzitate în ultima perioadă. Așadar, multiple avantaje pentru un potențial doritor pentru această carieră. Din ceea ce știu eu, există și o particularitate în ceea ce privește contractele la tipul acesta de nave. Durata contractului, din ce știu, este una mai redusă, ceea ce poate fi atractiv pentru o sumedenie de doritori. Cu siguranță există niște beneficii pentru a reuși să profesezi în domeniul offshore pe nave cu sisteme DP. În primul și în primul rând sunt niște sacrificii pe care cineva trebuie să le facă, atât financiare cât și de timp. Cursurile pe care trebuie să le faci costă și nu sunt ieftine. Perioada pe care trebuie să o petreci ca și trainee este destul de lungă. Însă, în momentul în care ajungi să lucrezi pe aceste nave,
vin și beneficiile. Două din cele mai importante beneficii sunt, exact cum ai menționat, perioada scurtă la bord, contractele la bordul navelor DP, atât de foraj cât și navelor de operare în câmpurile petroliere, sunt destul de scurte comparativ cu celelalte tipuri de nave, începând de la 2 săptămâni, 3, mergând până la maxim 6 sau 8 săptămâni pe mare, urmate de aceeași perioadă simetrică petrecută acasă. Ceea ce conferă un avantaj și un confort, până la urmă, operatorilor DP sau navigatorilor în general care lucrează pe aceste nave. Faptul că timpul petrecut acasă este egal cu timpul petrecut la vapor, la bord. Acesta este unul din cele mai importante avantaje, dar să nu uităm și de avantajul financiar. Ratele sau salariile oferite pe navele de acest tip sunt mai mari, în general, decât salariile oferite pe alte tipuri de nave, ceea ce este un lucru absolut normal și este un lucru care trebuie să se întâmple, deoarece vorbim de o investiție pentru a ajunge la nivelul de pregătire pe care un operator DP îl obține în momentul în care are licența în buzunar. Concluzionând, ați recomanda unui tânăr absolvent sau unui tânăr ofițer să-și aplece atenția asupra unei potențiale cariere în acest domeniu? Cu siguranță, recomand tuturor celor care intră în contact cu mine sau care au legătură cu domeniul offshore, ca și persoană, pe lângă cursurile DP, sunt implicat și într-o companie de recrutare în domeniul offshore și am legătură cu navigatorii care vor la un moment dat să facă schimbul de pe navele deep sea comerciale către navele offshore. Și întotdeauna recomand, nu recomand din cărți, am navigat pe nave de acest tip aproape 15 ani și este un lucru care mi-a dat satisfacție, m-a făcut să evoluez, să ajung în postura de instructor și de manager de companie, de recrutare, ceea ce poate fi un exemplu și pentru cei care doresc să intre în acest domeniu. Eu recomand, este un domeniu care oferă beneficii, atât financiare cât și profesionale, și este un domeniu care îți dă șansa să îți vezi și copiii crescând acasă. Dragi iubitori de mare și de vapoare, am ajuns la finalul dialogului nostru cu domnul comandant Andy Breghidău, instructor în cadrul simulatorului DP al Universității Maritime din Constanța. Îi mulțumim mult pentru disponibilitate și sper să vă revăd data viitoare cu un invitat dintr-un alt domeniu al navigației. O zi bună!